meseriei Comunei Bran, pentru întreaga ospitalitate, pentru întreaga colaborare, pentru tot sprijinul de care au dat dovadă de fiecare dată când Uniunea Chimologică Royal a organizat o expoziție în această comună cu atât de multă tradiție în păstorii și creșterea câinilor. De altfel știm cu toții că Comuna Bran este un centru de creștere și selecție al rasei ciobănesc românesc corb, o zonă în care, printre alte zone, s-a format această rasă. Dovadă și numărul foarte mare de ciobănesc românesc corb care au venit astăzi aici, un număr impresionant pentru orice expoziție din această țară. Și, evident, mulțumim tuturor celor care sunteți prezenți astăzi, fără voi nu se poate organiza nicio expoziție, în mod evident. Cu micul mare ați venit astăzi cu toate cele 5 rase de ciobănești românești, ciobănești românești corp, ciobănești românești carpatini, ciobănești românești de Bucovina, ciobănești românești neuritic, ciobănești românești bălan. Mulțumim încă o dată! Vă urez succes tuturor, care fiecare dată cel mai bun va câștiga! Ciobănesc românesc bălan. Și locul 1, felicitări, ciobănesc românesc urm. Locul 1, mascul, clasa deschisă, ciobănesc românesc carpatin. Cam așa arată viitorul în chimologia românească. Câine care face serviciu la oi, un băiat care provine într-o familie de oi. Felicitări!